Stai așa, stai că viu și eu. E dacă era nu vă anunța? Păi, nu cred că a venit. Nu mai... De cineva la toaletă. Bălcică. Banii mei, da? Banii mei. Hai, Andreea, hai, alergă. Așa, uite că ești ultima. Hai, repede. Asta e antrenament? Așa, hai, Andreea. Aici mai spate 5 metri. Aici mai spate 5 metri. Doar mai spate 5 metri, băieți. Asta la mine care este traseul. Domnul primarul. Bravo, măi, copii, măi! Haide, haide, haide! Uite blonda aia! Ce faci? Uite blonda aia ce s-a dus! Extraordinar! Uite, bă, ce mis sunt, ce frumos e, ce frumos e! Da, uite că înapoi! Hai la viteză! Ia atenție la mine! Hai că vă arată, bă! Locuri aici pe poliția, a fugit tot a plecat, Ia, vină la mine, vină tu. Ia poziția de start. În formație, mișcare la picioare.
Hai. A făcut armata general, cel mai ridicat. Dacă vrem să câștigăm, da? Vrem să câștigăm? Bravo, ne încălzim mușchii, da? Mămuși. Încălzim mușchii. Văd că mușchii aveți. Metru mai în spate. Mai în spate. Mai în spate. Mama l-a amețit pe copilul ăla, uite, l-a amețit, nu mai știe ce să facă. Ia pe ce ți se nă, să-i dea drumul de mână, să alerge, că i-a paralizat mâna. Atenție la mine. Ce puțin la mine? Sunteți atenți la mine? Dă-i drumul de mână, să se miște și el, să... Bea, că uite, s-a luat cu copiii, haide, cu copiii. Hai, fugi! Uite! Bravo, că nu-i dă drumul de mână, răpărul. Deci probleme psihice, bă, băiatule, bă. Probleme psihice. Nu vrea să-i dea drumul de mână. Ei! Mai multă mișcare. Vom da statul înainte, plecăm, intrăm în parc, coborăm panta la bare în parc, urcăm panta sus, ieșim în bulevard. Am dat statul. Plecăm, o luăm la stânga, intrăm în parc, coborăm la bare, eu în parc, intrăm la deal, în parc, sărim bare, intrăm bare, Domnișoara, atenție la mine, da? Suntem aici! Așteptați! Faci înapoi, faci înapoi! Atenție! Ești gata? Hai, băiați, dacă ai plecat, unde? Respiră, mai 400 de metri! Respiră! Foarte domnișoară frumoasă! Aplauze!
așa, merg pe aici, așa. Iată ce voință au, extraordinar, hai să aplaudăm. Iată și cu mâinile, aleargă, iată. Andreea! Hai, Andreea! Bravo, Andreea! Da, că trimit 5. Andreea, ai luat bilet? Nu mai gata, până la 50. Felicitări tuturor copiilor care au participat astăzi la cursul generațiilor. Aproximativ 3000 de copii din cele 60 de școli și licee din sectorul 2. Vă mulțumim tare mult, felicitări! Mulțumim băieților, categoria 90 ani, continuând cu categoria 11-14 ani și cum era o promoție, domnul conducere local, Fran Costache, care și dânsul a avut copii în Parlamentul Local al Fetele vor primi la această categorie primii din partea domnului primar a primăriei sectorului 2, la locul 1 un sistem audio, la locul 2 role, roți silicon cu set de protecție, la locul 3 un storcător de fructe, la locul 4 un set de volei și o minge de volei, iar la locul 5 un set de tenis și o sandea pentru gimnastii la fete. Locul 5 la categoria 11-14 ani fete, de la Nia Filip. Categoria ta. Locul 4 la categoria 11-14 ani, ediția 2013 Sportul Generațiilor, Andreea Filip. Bravo! Locul 3 la categoria 11-14 ani fete, Bianca Anton. Locul 2 la categoria 11-14 ani fete, Andreea Andraniță. Locul 1 și para câștigătoare în categorie 11-14 ani Proful Generațiilor ediția 2013, organizat de primarul sectorului 2, Gabriela Caraianu. Bravo, Gabriela! Felicitări, Gabriela! Bravo, copii! Felicitări! Și vă așteptăm și la anul. Da? Bravo! Bravo! Urmează categoria băieți 11-14 ani.